aflăm pe pietonalul Liviu Lebreanu din Bistrița. Aici a început povestea Olimpiadei Inocenților în anul 2007. Anul trecut, din cauza situației pandemice, nu am putut să organizăm acest minunat eveniment. Însă, anul acesta, vă invit să descoperim împreună noua poveste a Olimpiadei Inocenților. Oare chiar au trecut 14 ani? Nici nu-mi vine să cred că trebuia să fim la 14-a ediție. Ce lucruri frumoase am făcut în acești 14 ani. Și când te gândești că totul a început de la ce am putea face pentru acești copii. Dacă bine mi-aduc aminte, la vremea aceea acești copii încă erau stigmatizați, nu prea îi vedeam pe stradă, dar aveau atâtea lucruri frumoase să ne arate și pentru noi, ca și organizație, începuseră să devină adevărate lecții de viață. Ceea ce ne doream noi foarte mult era ca acești copii să fie integrați în comunitatea noastră și pentru a fi integrați trebuia în primul rând să fie acceptați, tolerați, respectați și nu în ultimul rând sprijiniți. Copiii cu dizabilități sunt un pic invizibili din punctul meu de vedere și în urma unei olimpiade se mai conștientizează că existăm și noi și mai văd autoritățile sau alte personalități din oraș că existăm. Să aibă șanse să se joace în parc, pentru că mi s-a întâmplat de multe ori să mă duc eu în parc și unii copii să se retragă. Fără ajutorul comunității, fără ajutorul voluntarilor, nu am fi reușit să ducem la bun sfârșit fiecare ediție. În timp am fost plăcut surprinși să ni se alăture voluntari internaționali, voluntari IBS din Franța, din Turcia, din Portugalia și voluntari de la Școala Britanică din București și, nu în ultimul rând, voluntari din liceele bistrițene. Mă bucur că și la noi în țară nu mă așteptam la început să avem atâtea cazuri sau, statistic vorbind, atâtea cazuri de copii cu probleme sau atâția adolescenți cu probleme, nu știam. Și cred că și tineri de anii mei, cred că ar trebui acolo pus un semn exclamării ca să se afle că, de fapt, poate pe o scară cu 20 de apartamente e o familie sau e un copil cu probleme. Am fost primul din gașca mea de prieteni care a fost voluntar. Nu trebuie să-ți fie frică să pui mâna pe un copil cu dizabilități, trebuie doar să știi cum să o faci. Until the pandemic, every year we would bring a group of students up to Bistrița to help organize some of the events during the Olympiad. And it's my favorite trip. It's one of the students' favorite trips. And it's a real high point of our year. And the first time I went, I'm gonna be honest, my mom signed me up, and in year 8, 13, I was like, I don't want to go and do charity work. I want to play outside or whatever. And I was really mad in the fact that I had no friends going with me, but I went. It was such a different experience because I've never been to something like this before. And so having the opportunity to be exposed to all these different children, with different abilities, is really eye-opening and heartwarming to be able to help and give them attention and see them so happy just to, be a part of something. Cred că voluntarii au avut rolul cel mai important când ne gândim la interacțiunea și sprijinul și susținerea copiilor care participau la probe. This really small kid, I don't know his name, but he would come every time, and he'd show up and he'd show me his shoes, and then he'd tug on my shirt and he'd point at me and he'd tell he wants to go outside.
he can't tell me that through his words, but he's showing me he wants to go. So he's just eager to see other people. I think until then I hadn't realized how, like Tamina said, how similar we actually all are and how everyone just wants that friendship. We all just kind of want the same thing. We just want to be around each other and we want to be friends. We want to all get along, I think. Nu ar trebui marginalizați sau văzuți ca și neajutorați sau că nu ne pot ajuta ei pe noi. Fac treabă foarte bună și muncesc la fel de mult și pot. Deci se poate. Atâta trebuie să avem ocazia să îi întâlnim. Cel puțin față în față. Ioana, ai o amintire sau un eveniment, ceva, o activitate pe care o îndrăgești cel mai mult la Olimpiadă? Unul dintre momentele care îmi vine acum în minte este cursa cu cărucioare și acel moment când la masa noastră veneau copiii cu atâta entuziasm să își primească medalia pe care o purtau cu mare mândrie. La un moment dat s-au strâns voluntarii și fiecare a luat de mânuță câte un copil și s-a făcut o plimbare prin cartier, să zicem. Și cred că acel moment a fost unul dintre cele mai importante pentru mine, pentru că avea o conexiune de 1 la 1 cu un copilaș. În cadrul evenimentului, copiii erau implicați în mai multe probe artistice și sportive. Tenis de masă, basket, fotbal, pictură și desen, jocuri de îndemânare. Însă cel mai emoționant moment al Olimpiadei Inocenților era atunci când toate probele se opreau, pentru că toți participanții veneau să încurajeze pe copiii care participau la proba în scaune rulante. Acum o vom vizita pe Patricia, o domnișoară foarte drăguță care ani de zile a participat la Olimpiada Inocenților. Ți-am adus ceva, să vedem dacă îți mai aduci aminte. La Olimpiada din 2017. Au trecut ceva ani de atunci. Da. Aici la ce probă erai? La cursa cu cărucioare. Și de fiecare dată ai ieșit câștigătoare, ca toți ceilalți, așa-i? Evenimentul ăsta a reușit să bucure orice fel de copil, cu orice fel de grad de dizabilitate avea el acolo. Deci, pentru fiecare am găsit o formă de concurs prin care el să se simtă învingător. Îmi amintesc fericirea lor și faptul că pentru ei era sărbătoarea lor, ca și ziua lor de naștere. Ei atunci erau în centru atenției, asta mi-a plăcut. De fiecare dată, mie mi-a plăcut faptul că veneau ceilalți cetățeni și participau și ei, sau cel puțin erau spectatori. Și era o sărbătoare. Mi-aș dori foarte mult să continue și să revenim la normal și să mai avem experiențele astea. Aici am organizat ultimele ediții ale Olimpiadei Inocenților. Și eu sunt nostalgică, Andrada. Winky, ce mult mă bucur să te revăd! Mulțumesc, dar unde sunt copiii? Copiii sunt acasă. Da, înainte a fost plin de copii și acolo am făcut așa de mult baloane că degetele mele a durut. Winky, ce bine vorbești românește! Mulțumesc, dar a fost greu când am venit, că am știut numai un cuvântul. Dar am observat că clownii pot să comunici fără cuvintele. Dar de unde vii? Eu sunt din America și vreau să vorbesc în engleză, vă rog. Ok! Cum a fost ultimul an pentru tine? Well,
It was a very hard year. I had to stay inside a lot. I have such a big nose, it's hard to wear this mask. But it helps me realize that in hard times, we still have hope. And in sad times, we still have joy. An de an, indiferent de vreme, am avut perioade și de ploi, furtuni, în care ne-am mutat când la polivalentă, când pe pietonal, când în fața la Casa de Cultură, deci au fost ceva... Deci eu am participat la toate olimpiadele, n-am lipsit niciodată. Cel mai important mesaj cred că este acela că nu sunteți singuri, pentru că e foarte importantă solidaritatea, că sunt și alții care trăiesc drame și dureri, dar care sunt învingători. Am avut multe stări. Și emoționată să văd atâtea mămici care au probleme ca noastre și totodată bucuroasă că nu sunt singura care trece prin asemenea momente. Ne aflăm în incinta complexului muzeal Bistrița, unde în 2019 a avut loc ultima ediție a Olimpiadei Inocenților. Ca în fiecare an, alături de noi au fost reprezentanți autorităților publice locale, am avut invitați deosebiți, reprezentant al Ambasadei Statelor Unite în România, sponsori care au fost alături de noi an de an și cărora vrem să le mulțumim și cel mai important a fost pentru noi prezența președintelui Fundației Inocenți, Michael Carroll. Cred că este timpul să începem pregătirile pentru o nouă ediție a Olimpiadei Inocenților, ediția 2022. Are we doing this again, Mike? Yes, Andrada, we're going to do it again. I think that it's really important that we have continuity in our programs, but also continuity in our outreach to the community. And we've gone through a really difficult time, so I really think it's very important that we continue the Olympics. The children really depend on it every year. It's a very important day for them. It brings together all the different elements of the community to celebrate the lives of these children who rarely have the opportunity to be in front of anybody, to be seen. For the last year and a half, we've been confined to our boxes. We see ourselves only on screens, and we see our friends on screens, and we see the world on a screen. So it's really important for the social fabric and the continuity of community for us to see one another, to partake in the event. Watching something is not the same as playing something. So, I sincerely mean this too. I don't think that I'm overstating the case of what the last year and a half has brought to the world, not just our countries. I want to thank everybody. I want to thank the staff. I want to thank all of the people who volunteer. I want to thank the community. I want to thank the teachers at the schools, all the people who work with these children who are disabled or disadvantaged, and the children themselves for making this such a great event. Every person involved brings something to it, and every person gets something from it. And that's really what's critical in terms of human experience, is having the give and take of life right in a moment where everybody is celebrating and there's joy, and you can see it in the faces of the children. There's nothing more beautiful than the faces of the children as they march in the parade, or as they participate in an event, or they get their face painted, or they draw a picture, or they sing or dance. To see that joy and to see that celebration is just heartwarming and wonderful for all of us. We are still here. That's our motto. We are still here, and we will be here for you.